că am comandat ceva, ne-au spus că nu au, după aia ne-au spus că ne aduc un kebab, dar ăsta nu e kebab. Da, arată bine. Arată foarte bine. Prima noastră săptămână în Kazakhstan nu a fost tocmai cum ne-am fi așteptat. Am făcut cu greu față distanțelor uriașe, drumurilor proaste și problemelor lui Hans. O lume complet nouă se deschide pentru noi, cu experiențe bune și mai puțin bune. Peste tot e scris în rusă, foarte puține informații sunt oferite în engleză. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube! Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat către est pe drumul mătăsii. Apasă butonul abonare și vino cu noi în această călătorie epică! Bun venit în Kazakhstan! Am trecut foarte repede. Au fost 3 ore între cele două granițe, Rusia și Kazakhstan. Asta pentru că am așteptat un pic la graniță să putem intra, dar procesul în sine n-a fost prea complicat. La Kazakhstan chiar nici nu au verificat mașina. Pentru români se dă vize la graniță. Cred că e valabilă 90 de zile, nu sunt sigură, dar nu e nevoie să faceți nimic în prealabil. Așadar, misiunea de astăzi este să scoatem niște bani și eventual să facem o asigurare, să luăm o cartelă de telefon. Da, suntem foarte pozitivi. Și am rămas pozitivi până a doua zi, când am intrat pe autostrada A27. Da, am spus bine, autostradă. La 70 de kilometri după graniță, asfaltul se termină și începe calvarul. E plin de tiruri, localnicii aleargă de parcă nu le pasă de gropi, e cald și nu poți să deschizi geamul, pentru că suntem într-o zonă deșertică și vântul ne aruncă tot nisipul înăuntru. E stresant și obositor să mergi așa pe o distanță de 130 de kilometri cu o medie de 30 de kilometri la oră. Nouă ne plac drumurile off-road, drumurile prăfuite, dar evident nu acesta. Ne-a luat 2 zile să ajungem din graniță la Atirau, un oraș mai mare de unde începe un asfalt cât de cât bun. Până la Aktobe, următorul oraș în care ne oprim e doar stepă, 630 de kilometri de stepă. Uneori se vede câte un sat în depărtare. Casele din stepa Kazakhstanului par să aibă toate acoperișurile albastre și să fie lipsite de vegetație. Ne oprim de câteva ori să alimentăm. Aici, motorina are 2 prețuri, 2,95 lei, respectiv 4 lei. Prețul de 2,95 lei reprezintă prețul pentru localnici, iar prețul de 4 lei este prețul pentru turiști. Desigur, încercăm de fiecare dată să luăm cu prețul cel mai mic și până acum am reușit. Am oprit într-o parcare unde aveau un grătar care fumega și am luat și noi un grătar, ne-a mai dat niște ceapă Și pâine. și pâine, da, asta mănâncă kazahii, mănâncă Pe marginea drumului. carne Nu știm multă, ce carne este, o să vedem. ori de vită, ori de cal. Sau de capră sau oaie. Da, mai puțin probabil. Am plătit 24 de lei pentru această carne. Nu poți să ne spui de ce e încă. Hai să avem poftă. Cu o suprafață de 2.700.000 de kilometri pătrați, Kazakhstan este cea mai mare țară din Asia Centrală, cea mai mare țară din lume fără deschidere la ocean și totodată a 9-a țară ca mărime la nivel mondial. Are o populație de 19 milioane de locuitori, 70% fiind kazahi, 15% ruși, iar restul îl reprezintă 120 de etnii care contribuie la incredibila diversitate etnică și culturală a acestei țări. Orașele Kazakhstanului, cel puțin acestea pe care le-am văzut noi până acum, au în comun aceleași clădiri administrative, aceleași blocuri mari și urâte, toate evocând arhitectura sovietică. Ne amintesc de orașele României comuniste.
Dacă arhitectura nu e pe gustul nostru, în schimb oamenii ni se par frumoși, au fizionomia specifică locului, sunt primitori și zâmbitori. Religia predominantă este islamismul, dar există și creștini ortodoxi, reprezentați în general de populația rusă. Suntem în Aktobe, undeva în nordul Kazahstanului. Nu era chiar traseul nostru către Almaty, dar am fost nevoit să facem un pic de tur pentru că am avut ceva probleme cu Hans, am avut un zgomot ciudat și o vibrație și ieri am descoperit că una din crucile cardanice era distrusă. Așa că am venit aici, este un oraș mai mare de 400.000 de locuitori. Am reușit să găsim crucea cardanică, surprinzător. Și după mai multe încercări am fost pe la vreo 6 serviciuri, toți ne-au refuzat. Ultimul s-a hotărât să ne ajute, au schimbat crucea, dar n-au făcut-o foarte bine, au deteriorat-o puțin când au montat-o. Sperăm să fie ok. Dacă tot suntem aici, într-un oraș mai mare, ne-am hotărât să schimbăm și anvelopele, pentru că e nevoie. Ar fi trebuit să le schimbăm mai de mult, dar cum noi n-am fost siguri dacă o să ajungem în Asia Centrală sau nu, am zis că este timpul oricând, în Turcia sau în Georgia e foarte posibil, adică era foarte la îndemână să facem lucrul acesta și așa că acum cu drumurile proaste de aici din Kazakhstan și o să mai fie și următoarele țări, probabil că tot la fel, trebuie neapărat să le schimbăm, deci misiunea zilei de astăzi să găsim anvelope potrivite pentru Hans. E timpul să plecăm din oraș, n-am găsit anvelope, o să încercăm în Almaty, avem șanse mai mari. Sperăm că ne țin anvelopele noastre până acolo, vreo 2600 de kilometri, adică. Și mai trebuie să mai băgăm un pic de motorină, dacă o găsim și pe aceea, și apoi să luăm drumul către sud. Nu ne așteptăm să fie bune drumurile. Am plecat din oraș și deși drumul este rău, Hans se comportă bine, se vede diferența, nu mai vibrează. Să sperăm că o să fie bine și pe termen lung. Destul de răcoare aici în nordul Kazakhstanului, e aproape iulie și cu toate astea suntem bine îmbrăcați, nopțile sunt răcoroase, dar în același timp e și mai multă vegetație decât partea aceea de la Marea Caspică, care era mai la sud și unde era stepă. Aici sunt ceva pomi, ceva iarbă, se cunoaște că sunt alte temperaturi. Și se merge în Kazakhstan mai mult pe lângă drum decât pe drum, așa fac și locuitorii. Așa facem și noi. Înfiorătoare drumuri, sincer. Mergem de 200 de km sau 100? Cred că nici n-am făcut 200 și n-am văzut altceva decât gropi în asfalt. Cele mai proaste drumuri pe care am fost vreodată sunt acestea din Kazakhstan. Oribilă experiență. Ne-am oprit la un restaurant de pe marginea drumului. Arată foarte bine și e multă lume care mănâncă aici, numai că nu știm ce să comandăm. E totul în kazahă și încercăm să ne descurcăm cu blends, dar nu merge foarte bine. Am comandat ceva, aparent tradițional, totul e pe bază de carne, evident. Să vedem ce vine. Început să vină mâncarea, nu știu exact cum se numește, pentru că am comandat ceva, ne-au spus că nu au, după aia ne-au spus că ne aduc un kebab, dar ăsta nu e kebab. Dar arată bine. Arată foarte bine.
fost foarte bună carnea. Din păcate nu prea ne înțelegem. Noi am comandat ceva, ei ne aduc cu totul altceva. Da? Da. Important e că se poate mânca și că sunt ok. Am primit această carne cu ciuperci. Ce să facem? O să o mâncăm și pe asta. E bună? Ok, poftă bună! Am ajuns la Turkestan sau Turkistan, se spune în două feluri. Primul nostru oraș mai turistic pe care îl vizităm în Kazakhstan. Și primul oraș de pe drumul mătăsii, de altfel. Da. Suntem la 2200 de kilometri distanță față de granița prin care am intrat și după multe zile de condus. Mausoleul lui Koya Ahmed Yazvi, un distins maestru sufi al secolului al XII-lea, a fost construit între anii 1389 și 1405 din ordinul lui Timur Lenk, conducătorul Asiei Centrale. Construcția clădirii a fost oprită în 1405, odată cu moartea lui Timur Lenk, și nu a fost finalizată niciodată. Cu o înălțime de 38,7 metri, mausoleul este unul dintre cele mai mari și mai bine conservate exemple de construcție timuridă. Timur Lenk însuși ar fi participat la construcția acestuia și au fost angajați meșteri persani calificați pentru a lucra la proiect. Aranjamentele sale spațioase inovatoare, bolțile, cupolele și decorațiunile au fost prototipuri care au servit drept modele pentru alte clădiri majore din perioada timuridă, în special în Samarkand. Se spune că în cultura musulmană 3 pelerinaje la acest mausoleu echivalează cu un pelerinaj la Mecca. Aproape de mausoleu există un centru turistic despre care kazahii susțin că este cel mai mare din Asia Centrală. Acesta conține o moschee, o universitate, un teatru, precum și magazine cu stiluri arhitecturale care îmbină tradiționalul cu modernul. Destul de neașteptat să vezi asta, nu? Aici, în Turkistan. Mi s-a părut destul de drăguț centrul acesta, dar nu i-aș spune chiar turistic, pentru că vreo informație turistică nu am obținut vizitându-l. E mai mult un centru comercial aproape de mausoleu, deci poate acela ar fi singurul loc turistic din tot spațiul acesta. E construit în 2021, arată destul de bine, se vede că au băgat bani aici. Peste tot e scris în rusă, foarte puține informații sunt oferite în engleză, așa a fost și la mausoleu. Pe de o parte e de înțeles, majoritatea vizitatorilor sunt din țările fostei Uniuni Sovietice, dacă nu chiar ruși, dar pentru noi e un pic mai dificil pentru că nu știm rusă. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare